Am animat acest întreg videoclip folosind doar subtitrări YouTube și dacă nu vezi nimic acum, înseamnă că trebuie să activezi subtitrările și apoi să încerci să redai videoclipul din nou și atunci va apărea pentru tine. Acum, probabil îți încetinește dispozitivul, așa că îmi cer scuze în avans, dar comentează dacă supraviețuiești acestui videoclip și dacă videoclipul se mișcă prea încet pentru tine, poți să-l împărtășești cu un prieten pe un canal Discord și să te uiți la previzualizare. Acolo. Vă rog mult, bine și mai probabil că te-ai de și ulterior cu prietenul tău. Doar asigură-te că activezi subtitrările în fereastra mică de previzualizare și vei putea vedea toate subtitrările mult mai clar decât dacă urmărești videoul complet. Te uiți previzualizare Discord și mai încă, va vrea cu un număr mai mare de cadre pe secundă și va face imaginele mult mai clare. Și pentru cei care încă urmăresc pe ecran complet și acum că v-am blocat dispozitivul, permiteți-mi să vă povestesc despre canalul meu uimitor, unde veți găsi animații cool și lucruri interesante despre YouTube. Așa că nu ezitați să vă abonați pe el. În injury Nissan Chuyu stau persa.